Fac alchimie inversă prin ură. Fac sufletul de aur în suflet de balaur, ca o javră ce adulmecă tezaur. Ca un cadavru care nu tace din gură. Ca un cadavru care nu tace din gură. Ca un cadavru care nu tace din gură. Ca un cadavru care nu tace din... Automat ca un robot mă por mecanic după plon. Nu pot să schimb nimic, nici tu, nici tot. În labirint, în ori prin foc. Trag din mine un oracol cu a mea antivoință. Sunt supus la infinit, în univers sunt doar o ființă. M-am născut cu el în brațe, cu aia scepticismul. Iar acum nu cred în chestii sau ce pula mea e timpul. Ca un om de luz m-am întărit într-o credință, să nu cred nimic și nimeni sau în propria voință. Mă ascund în singularitate, nu simt timpul, pun rune pe hârtie coaie. Până la filtru, conductera de pe scaun în birou cu scrum și sânge. N-am nevoie de stilou, poetul din mine plânge. Mă rog, tulbur prin rânduri, ezotericul suprimă paradigma mea de gânduri și la diavol se închină, e detestabil, iar luptând inexplicabil ca la cea de taină cină. În absurd e confortabil. Băie, îmi tremură mâinile de la țigări.